Da, avem o țuică înainte. Înainte de ce? Să ne apucăm de lucru. Înainte de ce? Stai! Așa mic. Bun, nu fi brutal. Uite-te acolo. Ea n-are treabă. Bufli mică! Bufli! Ce faci? He? Ce face buflica mică? Ce face pe Ce știi? Tu de ce ești invidioasă? Ce măiuță, ce? E Maia, nu firea, că nu-ți face nimica. Buflică, uite. Drăguț-i. Nu e bondățic. Maia, nu mai certa pe... Lasă-l în pace. Aici. Lasă-o jos de ea. Maia. Ui, cum vine aici, drogul. Ce? Iza parcă e nebună. Bufli. Bufli. Hai, Bufli. Bufli, Bufli mic. Ce-i, măiuța, ce-i? Nu, Nu-i tu, pupădică, tu.